Bună ziua, este Emil Păscuț de la Sindicatul Diamantul și azi vreau să îi anunț pe cei interesați de subiectul majorării anticorupție prevăzută de 14 aliniatul 3 din anexa 6 la legea 153 pe 2017 că a apărut un eveniment important, respectiv o primă punere în practică a prevederilor OUG 62 din 2024. Mai precis, avem deja un tribunal, Tribunalul Botoșani, care în acest dosar 621 per 40 per 2024 cu reclamant Baltac Vasile în contra Inspectoratului de Poliție Botoșani a decis să sesizeze în alta curte cu două întrebări vizând majorarea anticorupție. Deci e clar că în acest dosar reclamantul nostru a solicitat dreptul la majorare de anticorupție. Mai înainte să trecem la o analiză a celor două întrebări, haideți să ne reamintim cu ce a venit această ordonanță de urgență 62 pe 2024. Deci, s-a publicat pe 14 iunie, a intrat în vigoare la aceeași dată OUG 62 pe 2024 privind unele măsuri pentru soluționarea proceselor. Cu ce a venit nou ordonanța asta? În procesele de salarizare s-a acordat completurilor de primă instanță, deci care judecau în prima fază acțiunea, competența de a sesiza și ele în alta curte pentru a soluționa un aspect dificil de drept, de a cărei lămurire depinde soluționarea pe fond a cauzei respective. Până acum, această competență exista și în codul de procedură civilă, dar era recunoscută doar completurilor de ultimă instanță, adică acelor instanțe investite să judece calea de atac. Bun, deci prin OUG s-a dat această competență și acestor prime instanțe. Cu ce a mai venit nou ordonanța? A venit cu acel aspect care a cauzat, să zicem, îngrijorări profesioniștilor dreptului. Acest articol 3 de la aliniatul 2. Cauzele similare aflate pe rolul instanțelor judecătorii vor fi suspendate până la pronunțarea hotărârii prealabile pentru dezlegarea chestiunii de drept. Anterior ordonanței, atunci când apărea o sesizare a înaltei curți făcute în baza lui 519, cod procedură civilă, instanțele care aveau pe rol cauze similare aveau libertatea să decidă dacă suspendă sau dacă ele continuă judecata. Prin acest aliniat 3 observăm că s-a introdus ca obligație imperativă suspendarea. Deci judecătorii nu mai pot decide. Ok. Prezintă importanță și aliniatul ăsta 5. Sesizările prevăzute la aliniatul 1 se judecă cu prioritate în cel mult 60 de zile de la data investirii în altei curți. Deci, orizontul de așteptare din momentul în care această sesizare pleacă către Supremă este în jur de 2 luni. Avem și 6, decizia se motivează în termen de 15 zile de la pronunțare, se publică în cel mult 5 zile. Bun. Ne-am lămurit cu asta. Îngrijorarea profesioniștilor dreptului nu privea neapărat conținutul acestei ordonanțe. Deci, dacă n-ar exista temeri privind traficul de influență al politicului asupra instanțelor, păi ordonanța asta putea fi considerată un lucru bun, pentru că ea este încă un instrument cu rol de uniformizare al practicii, are și o natură de asta accelerată, avem acest termen de 2 luni, deci de principiu ar putea fi văzută ca un lucru pozitiv. Frica oamenilor, repet, este legată de posibilitatea guvernului de a influența în alta curte să dea soluții
defavorabile salariaților bugetari. Deci temerea oamenilor a fost că această ordonanță pentru acest scop a fost dată. Da? Ca instrument de control al proceselor pe salarizare și nu în sensul bun, adică nu în sensul favorizării reclamanților, ci în sensul de a favoriza statul. Deci, încă o dată, frica de influență politică este prezentă în acest context. Bun. Acum hai să ne întoarcem la tribunal. Da? Deci cele două întrebări care au fost. Întrebarea 1. Dacă majorarea salariului de bază cu 12,5%, prevăzută dar 14 alineatul 3 din anexa 6, se acordă personalului care îndeplinește numai atribuțiile membrilor grupului de lucru pentru prevenirea corupției, dar care nu îndeplinește și activități de combatere a corupției. 2. Dacă acordarea majorării menționată mai sus este dependentă de încadrarea personalului în unități, categorii de personal, condiții și criterii stabilite până OMI S7 pe 2018. Astea sunt cele două întrebări mari și late. Observație, așa deci la prima vedere, fără să mă duc undeva mai deep, nu-mi place ce văd. De exemplu, mă uit aici, văd că reclamantul nostru se judecă cu IPJ Botoșan. Deci presupun că avem de-a face cu un polițist. Păi dacă e polițist, înseamnă că are salariu de funcție. Atunci, de unde până unde tribunalul sesizează în alta curte cu întrebarea dacă majorarea salariului de bază se acordă bla bla bla. Păi cum, tribunalul nostru n-a aflat că reclamantul lui are salariu de funcție? Deci asta e un prim semnal de alarmă care ne face să ne întrebăm dacă nu judecătorul ăsta este unul foarte neglijent, care nu știe, n-a înțeles ce cauză are în fața ochilor. A doua chestiune, la fel dubioasă, vedeți aici, deci dacă acordarea majorării este dependentă de încadrarea personalului în unități, categorii, condiții și criterii stabilite prin ordinul S7. Și o să repet asta și o să vreau să țineți minte. Dacă acordarea majorării depinde de încadrarea persoanei în unități, categorii, condiții, criterii. Condiții și criterii. Deci expresia asta n-avea ce căuta aici. De unde până unde, din ce buzunar a scos-o judecătorul de la Botoșani. O să vedeți unde exista. Însă spuneți exista, pentru că norma în vigoare nu mai prevede așa ceva. Ne ducem în 153, ne ducem nu la 3, 3 aliniatul 3 cu majorarea anticorupție, ne ducem aici la 5. Unitățile, categoriile, mărimea compensațiilor se stabilesc prin ordin MEI, da? Bun. Unități, categorii, mărimea compensației. Mărimea compensației nu ne interesează că deja e stabilită de legiuitor și avem unități, categorii. Păi ne întoarcem aici, vedem, ok, unități sunt, categorii da, dar condiții și criterii. Păi condiții și criterii erau aici în formula veche, declarată neconstituțională a acestui aliniat 5. Ia uite-o aici. Deci până la 7/7/2022, când a apărut decizia asta 294/2022 a CCR, textul vechi avea unități, categorii, condiții, criterii se stabilesc prin ordin de ministru. Păi judecătorul nostru, ce judeca el? Condiții și criterii. Deci dacă judeca pe legea în vigoare, condiții și criterii nu aveau ce să caute în întrebare. Bun, mă întorc înapoi la 1. Da? Deci dacă majorarea se acordă și persoanei care îndeplinește doar atribuții pentru prevenirea corupției, dar care nu îndeplinește activități de combatere. Textul e un pic cam stufos, dar putea fi optimizat, putea fi scris mai fericit, pentru că în fapt ce ne interesează pe toți, deci marea întrebare întrebătoare este dacă aici, la aliniatul ăsta 3, această formulă, deci personalul militar, polițiștii, penitenciare, care desfășoară activități privind prevenirea și combaterea, beneficiază de majorare. Dacă această expresie
activități privind prevenirea și combaterea corupției, dacă și ăsta de aici, această conjuncție, dacă și ăsta se interpretează sau. Deci asta e marea întrebare. Deci trebuie să faci și prevenire și combatere, deci trebuie să îndeplinești două condiții cumulative, concomitent, sau aceste condiții sunt alternative. Deci, marea chestiune asupra căreia cineva trebuie să decidă este dacă textul este formulat defectuos și nu se potrivește cu scopul. Da? Deci avem cineva, această înaltă curte, este chemată să facă o interpretare teleologică a textului. Putea doar Suprema să facă asta? Nu. Putea și judecător, adică nu e ceva ce doar Suprema are competență și îndrăzneală să facă. Interpretarea teleologică este la îndemâna tuturor instanțelor, oricărui judecător. Deja știm că sunt hotărâri definitive favorabile reclamantului și în fiecare zi aflăm că există în creștere acest număr al hotărârilor favorabile reclamațiilor. Deci alți judecători n-au avut nicio problemă ca să interpreteze în acest sens că această conjuncție și poate însemna sau. Asta e o chestiune, da? Legată de formă. A doua chestiune. Întrebarea nu și are rostul, pentru că în practică nu există, repet, nu există acel funcționar care concomitent să desfășoare și activitate de prevenire și activitate de corupție. Da? Există un principiu al specializării funcției publice și observăm asta foarte frumos, chiar ducându-ne noi la DGA. Deci nici măcar DGA-ul, cărora prin OMAI S7 pe 2018 li se recunoaște acest drept, fără nicio deosebire, la toți, tuturora, nu are oameni care în același timp să desfășoare și prevenire și combatere corupției. Da? Ne ducem aici, în ROF-ul DGA care e publicat. Da? Vedem structura, aparatul central DGA are în compunere următoare structuri: conducere, cabinet, evidență, dispecerat, secretariat, control, resurse umane, bla bla bla, formare, securitate, financiar, juridic, psihologie, direcția de investigații, da? Deci în mare avem așa, deci structură de investigații care efectiv este de combatere a corupției, după aia avem structura unde Dumnezeu ești, de prevenire, ia uite aici. Direcția de prevenire, deci avem o structură de combatere, separat o structură de prevenire și după aia avem o grămadă de compartimente de suport, da? Financiar, logistic, bla bla. Toți ăștia primesc majorarea fără nicio distinție. Deci dacă ar fi dacă acel și era și de adevăratele, deci dacă cele două condiții erau cumulative, nici măcar ăștia de la DGA nu puteau să primească majorarea care li se acordă deja. Deci este evident că textul legii trebuie interpretat ca și cum instituie condiții alternative. Ori prevenire, ori combatere corupției. Deci, pe situația de fapt, pe modul în care legea deja este aplicată, tribunalul putea să îndrăznească să își facă propria interpretare și să nu decidă să sesizeze Suprema. Bine, și Suprema are ca primă opțiune să respingă această cerere ca inadmisibilă, întrucât nu are acel grad de dificultate care să justifice investirea în alte curse. Da? Deci Suprema își pierde timpul doar cu chestiuni de drept cu adevărat dificile. Nu vine și suplinește lenea sau lipsa de curaj a unui judecător de tribunal. Da? Deci doar dacă acea chestiune prezintă un grad mare de dificultate, atunci este legal investită
Suprema să vină să clarifice chestiunea de drept. La punctul numărul 2, ce aș putea să zic? Deci, la punctul numărul 2, v-am zis, deci cel puțin din perspectiva asta, întrebarea e ne la locul ei, da? Condiții și criterii, pentru că nu-și găsește suport în lege. Deci, cum să întreb eu Suprema, cum să cer eu Suprema să înlămurească un aspect de drept care nu are bază în drept? Rămâne de văzut, deci dacă acordarea majorării este dependentă de încadrarea personală în unitățile și categoriile de personal stabilite prin OMI S7 și nu știu ce. Păi întrebarea asta iar mi se pare nepotrivită, pentru că unitățile și categoriile de personal care desfășoară activități de prevenire corupției și respectiv de combatere sunt stabilite deja, dar nu aici, nu în S7, ăsta e ordin de salarizare, sunt stabilite în alte acte normative, cum ar fi, de exemplu, actul normativ care fixează atribuții pentru DGA sau ordinul de ministru 62 pe 2018 care stabilește, el este cel care stabilește categorii de personal care au atribuții de prevenire. Da? Păi ordinul S7 stabilește categorii de personal care au atribuții de prevenire? Nu. Deci, întrebarea este ne la locui. Ordinul ăsta S7 stabilește doar căror categorii dintre cele care deja există li se plătește majorarea. Da? Și răspunsul e că nu. Da? Deci, legea nu trebuie să depindă de ordinul ministrului care stabilește între mai multe categorii îndreptățite că li se dă doar ălora și ălora. Da? Legea trebuie pusă în aplicare și nu poate fi împiedicată de un ordin de ministru care este o sursă de ilegalitate, care nu se acordă cu legea, care reprezintă de fapt un demers obstrucționist al ministrului de interne și de fapt noi știm că aici ai băgat în spatele acestei păpuși care se ia ministrul de interne, ordinul e creația toxică a DGF-ului, da? Deci Direcția Generală Financiară. Ăștia sunt cei care controlează conținutul acestui ordin, ajutați de papagale ăstea de la Direcția Juridică. Deci, e motiv de panică sau nu e această sesizare? Deci, teoretic, n-ar trebui să fie. Da? Deci, dacă nu-și bagă coada dracu, și prin drac înțeleg factorul politic, în condiții de judecare obiectivă, înțeleaptă, păi sesizarea ar trebui prioritar să fie respinsă ca inadmisibilă pe motivul lipsei dificultății. Și dacă se trece la clarificare pe fond, soluția ar trebui să fie pozitivă pentru reclamanți. Dacă e pozitivă, înseamnă că toate procesele, dacă întrunesc acel minim de profesionalism, deci o acțiune, dacă are 3 rânduri scrise ca de un cioban în vârful muntelui, poate fi respinsă, chiar dacă ai dreptate pe fond, pentru că nu ai respectat anumite condiții de redactare, deci de formă și de conținut. Ce se întâmplă dacă se respinge? Păi dacă se respinge, deși nu văd cum, hai să zicem că poate la punctul 2 ar trebui să lege Suprema să condiționeze acordarea dreptului de acest ordin S7, deși nu are cum. Să zicem că se face. Atunci, nu e neapărat, cum să zic eu, o situație în care toți trebuie să abandonăm acest demers, gata, ne-au omorât pe toți și la revedere. Nu. Acțiunile pot fi reformate, se poate adăuga un capăt de cerere prin care atacăm frontal ordinul ăsta, S7 pe 2018, pentru că nu este legal, pentru că restrânge sfera de aplicare a legii. Atât am avut de spus. Deci, din punctul meu de vedere, procesele astea pot merge înainte
că așa suntem noi făcuți, da? Deci sperăm că mâine va fi o zi mai bună. Alternativa e să fim depresivi, să fim fataliști, să ne speriem că, uite, pică drobul de sare. Eu prefer să fiu pozitiv, să am speranțe. Chiar dacă de multe ori mi-am luat-o peste nas cu soluțiile astea judecătorești, prefer această abordare naiv pozitivă. La revedere!